Bine am găsit la un nou episod din Minecraft. De data aceasta Minecraft merge puțin la nu știu de ce, din cauza că filmez, dar merge parțial bine. Se merge la găinușele noastre, am făcut o mică căsuță. Nu o pot numi casă pentru că nu este o casă. Este ceva unde să te adăpostești. Aici a fost un copac foarte mare și nu erau căzut foarte multe sapling-uri. Aici am încercat să fac ceva, dar nu mi-a reușit. Frumos punem sapling-uri. Am ales să filmez Minecraft pentru că o să filmez astăzi două clipuri, unul cu Minecraft, unul cu FIFA 2013. Pentru că, na, trebuie. N-avem vaci. Mă duc la minat în acest episod. Să-mi fac unelte. Aici e locul cu chesturi. Îmi iau beațe și torțe. Să pun lemnul aici și gătul și să-mi iau nu cred, dar cred că să mă jumătăți. Așa iau 6 bucăți, coal, să-mi iau și pământ în caz că pic undeva, pețe, măr, torțe și cam atât îmi trebuie. Am să fac un acord de ăsta, lemn, până mă duc să iau de așa, în așa loc, unde să începem mina. Să mă duc la explorat. Torțe. Să-mi iau sabia. Trebuie o sabie. Trebuie o sabie frumos. Elegant cât. Aici sabie, aici ai. Bun. Văd că merge un pic la dar foarte puțin. Și totuși nu. O am și această versiune, numai că lagul este infernal, chiar dacă nu filmez. Roșu, nu pot. Așa. Stați un pic. Bun, am revenit. Trebuie să ies de pe niște prostii din bară. Am văzut acolo mina. Mă îndrept spre ea. Frumos. Așa, bun. Primul prietenaș. No, să-mi bag piciorul. Of. N-am armură, n-am nimic. Asta e. Nu mai mă duc după ele. Că n-am avut, ce-am avut? 6 lemn, ceva de genul, nu mă duc după ele. Mateu. Sabia atâta și ce? Of, ce mă enervează. În fine, ce să fac? Asta e viața. Spargem lemnul. Bă, dar ce mult damage a dat păianjenul ăla, mă. Te dau, mă.
fenomenal ăla. Da, e mult de mei să dea. Sau poate că n-a avut armură și... În fine, dă așa. Face noapte, mă, să vă culc. Fenomenal. În fine. Coborăm un pic în veci, în subteran, în subsol. Să prelucrez lemnul ăsta. Am avut și un pic de dăt acolo, dar dătul nu este interesant. Interesant. Bă, ce-am zis? Un stack și 24. Bun. Așa. Ce să mai fac în video ăsta? În video ăsta fac lemn. Mă să-mi iau ceva de mâncare. Stați un pic să verific ceva. Normal, pupă, normal, că deocamdată pe easy, nu pe easy. Sper să meargă. Stați să munțesc. Da, aici afară. Și ies astea. Of. M-am reușit. Au, mamă. În fine, dă-le pace. Că le omor acum. Și gata. Neatenția asta. Am rămas traumatizat de faza cu zombiul. Nu să sparg, uitați acolo ce copac. Pun ăsta acolo. Pe versiunea 1.8 o să inventat uși noi. Iepure. Oaia de carne. Deci interesant. Cred că în episodul următor o să bag și un texture patch. Dacă mai știu cum. Bun. Să încerc să sparg copacul ăla și aici se va încheia primul episod. Mort, omorât de un paiangen. De omul paiangen omorât. Nu lasă că îi dau eu picioarele. Îi dau aripile, dacă paiangen nu ar avea aripi. Și-a pierdut și XP-ul. În fine, nu mă interesează. Găsesc tot lemn, sparg lemn. Și după o să mai iau și un pic de lemn în camera. Bun, cam aici s-a încheiat primul episod. Ce să zic? Sper să vă placă, să dați un like. Și nu, dacă mai vreți să mai pun un episod, dacă am astăzi, când îl pun 10 vizualizări în prima zi, adică dacă am 10 vizualizări repede, mai pun astăzi încă 2 videoclipuri. Bun. Pa! Vă rog să vă abonați și să dați un like. Ciao!